Muntele înseamnă legende. O asemenea legendă vie este și Mihai Sârbu. Timp de 25 de ani a fost șeful salvamontului Sinaia. Peste 1000 de oameni își datorează în prezent viața intervențiilor lui și a echipelor conduse de dânsul. În fiecare săptămână, Mihai va aduce în casele dumneavoastră povești ale muntelui, legende, oameni deosebiți și locuri extraordinare. Cluburi vechi de turism, Touring Clubul României, Ski Club, Clubul Carpatin. Astea sunt toate insigne vechi, astea de aici. Uite și tu ce. Și ce viață era. Și da, nu știu, parcă lumea le făcea mai cu suflet. Mai... Indiscutabil. Odată, plecând pe schiul de la 2000 spre Padina, în săptămâna dintre Crăciun și Anul Nou, în zăpada imensă de la curmătura Lăpticii în jos spre Palina, trecuseră deja câteva zile de la Crăciun, ninsese, toată zăpada era virgină și la un moment dat, în dreptul nasului, pe o creangă, fascinant, am văzut un spectacol absolut deosebit. Pe o creangă, ninsă de acum, era un suport de lumânare, o lumânare și un glob. Cineva, probabil, dintr-un grup care plecau la, asta se întâmplă, 70, plecând spre Padina, au avut teribilă inspirație de a monta chestiile astea pe creangă și acum se instalase și vremea care a lăsat nisoarea pe deasupra, un spectacol absolut extraordinar. Pe vremea aceea nu aveam aparat de fotografiat și am vrut o dată să refac scena, dar după aceea am răzgândit pentru că n-aș fi reușit să fac atât de frumos cum am găsit acel moment. Poate cel mai important este, ar fi să aduc în memorie, din memoria veche oamenii muntelui, absolut de excepție, cavalieri, nu? Meteorologi și nu numai din memorie, și cei actuali vom, pe cei aparte. Iată și pădurari, niște oameni, rangeri de la parcurile naționale, bineînțeles salvatorii montani, în care și eu am făcut parte ani de zile și le port un respect deosebit pentru ceea ce fac. De ce nu și călugării? Misterioși călugări. Pe urmă, neapărat sportivi năprasnici, cei care vin pe munte iarna sau vara, la ski, la mountain bike, la zbor cu parapant, da? Cei care o fac ca profesioniști, dar și cei care o fac din plăcere și nu sunt deloc puțini. Și da, schiori, alpiniști, din alpiniști, aici plaja este enormă, pentru că va trebui să aducem în memorie câțiva care de fapt nu mai există și care au fost promotori în alpinismul românesc, dar și cei existenți care sunt extraordinari și vârstnici și tineri. Am să invit pe colegii din țară să... Cu siguranță veți fi foarte mulți care veți privi în continuare această emisiune. La a patra ediție deja s-a lăsat un meci preferat deoparte să veniți să vedeți emisiune. La aceste emisiune am vrea să aducem din țară, să instituim micul concurs, să-i spunem turistul săptămânii. De la centrele Salvamont, chiar și dintre turiști, se trimită turistul săptămânii în sensul frumos, în sensul bun, da? Nu neapărat cu un echipament nemaipomenit. Chiar și echipamentul modest, de fapt, echipamentul modest este cel de performanță la munte. Deci orice prezență turistică pe munte, aparte de bun gust, ar fi o chestie salutară și poate ar striga să facă obiectul unui concurs. Și atunci am simțit cogaionul, fără să știu cine știa pe vremea aia. Iarna, când aveam momente de rută, eu cu mine, da? Noi între noi doar acolo mai avem ce să ne mai spunem. Și când era vremea urâtă și nervii întinși,
efectiv luam rețele deschise și mă duceam la baza Gogaiorului, unde de vane. Era un stâlp de un stâlp indicator cu niște găuri date aiurea din el și care în vântul ăla de viscol scotea niște sunete absolut fascinante. Stăteam o jumătate de oră, fumam țigările. O săptămână eram extrem de liniștit. E vorba de Toma Boierescu, cel care a fost pe rând și cavalier și mare alpinist și șeful salvamontului din, primul șef al salvamontului din Sibiu, un om de un caracter extraordinar și o prezență în munți extraordinar de marcantă și care cu siguranță merită să fie readus cât mai repede în memoria actuală. Desigur că mai sunt și alții, nu numai din alpinism și salvamont. Da, lista este lungă și nu fac decât să vă stârnesc curiozitatea pentru următoarele emisiuni.